Am descoperit un destin extraordinar al unui fiu de emigrant român care se poate spune că a făcut Australia modernă. A fost vicepremier al Australiei, trezorier federal, asta în perioada 1929-1931. A fost mai înainte de aceasta, timp de 6 ani, între 1919 și 1925, premier al statului Queensland. Statul Queensland este, să zic așa, de 2 ori cât Franța, al doilea stat ca mărime al Australiei. Întorcându-ne mai mult în timp, se spune despre Edward Grenville Theodore, acesta a fost numele lui, că este cel care a fondat practic sindicalismul în Australia. Care e povestea de fapt a acestui om? Se spune din tot ce am făcut documentare legat de acest material că rădăcinile familiei sale s-ar afla la Galați. A existat la jumătatea secolului XIX un preot acolo, un anume Teodorescu, care a avut un fiu care a emigrat în Australia. Acolo a cunoscut o irlandeză cu care s-a căsătorit și au avut împreună 6 copii. Al doilea dintre acești copii s-a născut în 1884 și s-a numit Edward Grenville Theodore. Un copil cu un destin, aș spune, de film de aventuri, pentru că el la 12 ani a fost obligat să plece de acasă și să se întrețină. Timp de 10 ani a colindat practic toată Australia. A mers, din câte se spune, din cărțile care s-au scris mai târziu despre el în Australia, deci a mers în 10 ani 23.000 de kilometri, practic colindând Australia de la un capăt la altul, de la nord la sud, de la est la vest. A muncit în minele de aur, de zinc, de wolfram, a colindat foarte multe orășele, s-a oprit în final în statul Queensland, în nordul statului Queensland, și la 22 de ani el și cu încă câțiva prieteni înființează un sindicat. Se pare că este unul dintre primele sindicate din Australia, Asociația Mixtă a Muncitorilor. La aproape 30 de ani, Edward devine președintele Sindicatelor Unite din Queensland și se spune că de aici a pornit de fapt întregul fenomen al sindicalismului în Australia, cu niște efecte extraordinare mai târziu. Acest sindicat a reușit, de exemplu, să modifice în așa fel și să facă niște reguli de salarizare încât peste 30-40 de ani muncitorul australian a devenit unul dintre cei mai bine plătiți muncitori din lume. Mai departe, remarcându-se în politică și intrând în Partidul Laborist, Theodore reușește în 1919 să devină prim-ministru al statului Queensland. După cum se știe, Australia este împărțită în 6 state federale, fiecare cu guvernul și cu parlamentul său. Și timp de 6 ani, până în 1925, Edward Grenville a făcut niște reforme extraordinare în acest stat. Aș vorbi în primul rând despre faptul că a dat pământ oamenilor, deci cetățenii din Queensland au devenit proprietari de teren. A făcut așa numitele cooperative întreprinderi, prin care toți producătorii își puteau valorifica și vinde mărfurile. A dat concesiuni către mici întreprinzători să poată să exploateze minele din zona aceea. A făcut o serie de investiții în ceea ce privește agricultura și mă refer aici la irigații. Pe Valea râului Dawson a creat asemenea investiții și astăzi există, de exemplu, în Australia, acolo pe Valea râului Dawson, un oraș care se numește Theodore, deci poartă numele acestui om. Și culmea, există în centrul orașului un hotel cooperativă, deci și astăzi, după sistemul creat atunci de
de Teodor. Care este ideea? Că toți locuitorii orașului sunt proprietarii hotelului, iar fondurile strânse sunt folosite pentru proiecte comunitare. Un alt lucru important este că el a susținut sistemul sanitar în Queensland și a dat o hotărâre prin care toți cei care se spitalizau, spitalizarea lor era gratuită. Un sistem care există și astăzi în Queensland. Mai departe, Teodor a ajuns, propus sigur de partidul său, de Partidul Laborist, a fost promovat în Parlamentul Federal, în 1927 este ales în Parlamentul Federal și în 1929 devine vicepreședinte al acestui partid. În același an, partidul său câștigă alegerile și în guvernul condus de Scullin, un personaj al Partidului Laborist de atunci, Edward Teodor devine trezorier federal și viceprim-ministru. Numai că, așa cum remarcă și istoricii australieni, a fost o perioadă extrem de dificilă pentru Australia, începea marea criză economică și se apropie, din păcate, și momentul în care Edward Teodor va ieși din politică, pentru că el a prezentat în 1930 un plan de reforme ale Australiei și de salvare a țării de la colapsul economic. Din păcate nu a fost acceptat acest plan, a fost acceptat un plan al unui specialist venit din Anglia. Culmea ce propunea planul specialistului din Anglia: reducerea masivă a cheltuielilor publice, tăierea pensiilor, tăierea ajutoarelor de șomaj. Ei bine, Edward Grenville a fost total împotrivă și a spus că dacă e să ne apărăm, trebuie să atacăm criza economică. Deci cea mai bună apărare este atacul. Și el a propus o serie de măsuri care să stimuleze piața, economia, să se dea credite cu dobânzi mici la mici întreprinzători, la fermieri, la oamenii de afaceri, să se emită titluri de stat care să fie răscumpărate de guvern de la întreprinzătorii după ce trecea criza economică. Planul său n-a fost acceptat, în fine. După ani de zile însă se cunoaște faptul că acest plan, dacă ar fi fost, și se acceptă această idee în Australia, că dacă acest plan ar fi fost pus în practică, Australia ar fi fost salvată. Se știe în același timp că Australia a fost una dintre cele mai greu încercate țări în anii 30 de criza economică, tocmai pentru că a fost pus în practică acel plan de reducere a cheltuielilor publice, cum a fost el propus de specialistul din Anglia. Mai multe amănunte despre Edward Grenville Teodor și despre destinul său puteți citi în materialul de astăzi din România Liberă. Cea mai spectaculoasă selecție de informații, analize și reportaje într-un nou format. România Liberă. Viața ieșită din tipar.